Bună dimineața, din nou am revenit la ziua de lucru. Vedem dacă s-a mai încălzit puțin afară. Dimineața o zi geroasă, o zi deloc zâmbitoare ca de început de săptămână. Colega mea, Diana, ne aduce ultimele vești în ceea ce privește situația de afară din punct de vedere meteorologic. Diana, bună dimineața! Bun găsit din nou, Cristi. De azi vremea se mai răcește, în special în nordul Moldovei, dar e și normal că doar ne apropiem de decembrie. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 2-3 grade în Moldova până la 15-16 grade în dealurile de vest. Vremea va fi în general închisă în regiunile extracarpatice, unde local va fi ceață asociată cu burniță și ploi slabe, în special în Moldova, Dobrogea și estul Munteniei. În restul teritoriului cerul va fi variabil. Dimineața va fi ceață în zonele joase, așa cum ne-am obișnuit, iar în nordul Moldovei va fi ceva mai frig, iată 3 grade la Suceava, 7 grade la Iași, 9 grade la Cluj-Napoca și 7 la Craiova. În București, vremea se va menține în general închisă, dimineața va fi ceață, iar temperatura maximă nu va depăși 8 grade. Atât pentru moment, ne vedem mâine. Diana, mulțumesc pentru aceste informații. Dana Săvuic alături de mine. Bună dimineața, Dana! Bună dimineața! Începem ziua de lucru o zi mohorâtă în forță. Afară. O zi mohorâtă afară. Mă gândeam că ieri am evadat și eu din București, alaltăieri de fapt, și am plecat la Brașov. Și acolo era un soare atât de frumos, dar cel mai frumos oraș din țară. Că putem spune și despre Sibiu același lucru. Eu întotdeauna, când mă pune lumea să compar, care îți place, Sibiu sau Brașov? Întotdeauna am așa o... Nu știu ce aș putea să aleg. Eu n-aș da Brașovul pe Sibiu. Nu. N-ai da? Și Sibiu e frumos. Dar de ce? Nu știu. Ce lipsește Piața Sfatului mi se pare foarte primitoare. Mă simt acolo ca în sânul familiei. Ei, și Piața Mare și Piața Mică din Sibiu? Piața Mare și Piața Mică parcă nu sunt la fel de primitoare ca și Piața Sfatului. Dar în ceea ce privește viața de seară, că de noapte nu pot să-i spun numai la București, cred că există viața de noapte. Sibienii cred că sunt mult mai animați decât brașovenii. Brașovenii pe la 9 intră în casă, se culcă de vreme, stau la masă cu familia, nu știu, au alte îndeletniciri. Sibienii merg pe la cluburi de jazz, pe la karaoke, pe la... Știi? Nu e adevărat. Pe timp de iarnă o să te invit în Brașov să vezi viața de noapte din Brașov. Iar eu te invit la Sibiu, că mă duc și în Farevelienul acolo. Bun, am bătut palma. Dana, vorbim despre cum ne cumpărăm haine online, despre la ce trebuie să fim atenți în momentul în care facem aceste cumpărături online. Ce ponturi ne poți da? Ești implicată în ceva de genul acesta? Sunt implicată în ceva de genul acesta în sensul că nu eu sunt cea care cumpără haine de pe online, ci vinde hainele pe online. Îți spun sincer că acum 1 an și jumătate, când am primit invitația unui club mare de fashion online pentru a prezenta o colecție de haine și accesorii, am spus, dar cine sunt cei care își pierd timpul cumpărând haine online când de fapt hainele trebuie să pui mâna pe ele, să le probezi, să te uiți în oglindă, să te sucești, să te învârtești pe stânga și pe dreapta, din față și din spate, ca să vezi dacă îți vin bine, nu? Și am zis, wow! Și am intrat în chestia asta, așa că a fost ca o provocare, mai mult o curiozitate pentru mine. Nu aveam absolut nicio... Nu puneam speranțe în asta că ar deveni cumva vreun business. A fost așa o chestie de... Și vreau să spun că am fost uimită de receptivitatea publicului de pe online. Și atunci am pus și eu această întrebare. Cine sunt oamenii ăștia și cum de-au ajuns ei să își facă cumpărăturile online? Gândește că în vest oamenii nici la supermarket nu mai merg. Deci stau acasă liniștiți și își comandă online, inclusiv alimentele, pâinea, absolut tot. Și le vine acasă. Deci se pare că ăsta este un fenomen care a luat amploare și că la un moment dat online-ul va acoperi un segment întreg din viața noastră. Da, cel puțin pe viitor, perspectiva cam asta este acasă și cu un dublu click. Gândește-te tu, revistele, da? Printurile sunt aproape la pământ. Totul a trecut online. Așa e. Voi sunteți money.ro, da? Deci inclusiv și voi v-ați ales ca și titlu, ca și emblemă a televiziunii voastre money.ro. Deci ce înseamnă asta? Online. Și atunci trebuie să ne gândim că într-adevăr acesta este un business, da, care se dezvoltă. Și atunci, în ceea ce privește cei care sunt consumatori de online, părerea mea este că trebuie să-și aleagă în primul rând cu grijă canalele de unde își cumpără ei diverse produse, pentru că așa foarte multe site-uri sunt existente pe piață
Eu am încercat să intru pe unele, dar îți spun, deci vizibilitate bună, vânzări ioc pe site-urile mici. Am prins acum un site foarte mare care are acoperire peste 11 țări, se numește Stilago și ei sunt, mă rog, e o firmă din Bratislava care se ocupă de reprezentarea acestui site peste aceste 11 țări. Ideea este că ei își fac o bază de date foarte mare, deci se lucrează foarte mult la chestia asta și se investesc foarte mulți bani în această bază de date. Și își caută publicul targetat, deci mari consumatori de fashion, de shopping. După care își selectează cu grijă brandurile. Deci sunt peste 500 de branduri internaționale care sunt prezente pe site-ul acesta și care practic vând hainele cam cu vreo 70% reducere. Deci cred că cel mai important lucru este faptul că găsești haine frumoase, lucruri pe care de obicei le găsești în magazinele de pe la Paris, New York și doar la un click distanță. Deci nu mai trebuie să iei avionul, nu mai trebuie să plătești cazare. Foarte nu mai important trebuie, este ca și ele să fie într-adevăr originale, aceste haine. Colegul așa nostru, Bogdan Mugescu, bună dimineața, Bogdan, vorbim despre acest lucru, siguranța shoppingului online. Dă-ne detalii, te rog. Bună dimineața! Când vorbim de cumpărăturile online, avem două variante de plată, pentru că acele haine, chiar dacă sunt cu 70% discount, vor trebui plătite. Corect. Cei mai mulți ar prefera să le plătească atunci când le primesc, dar oricum le plătim înainte să deschidem pachetul. Dar pentru shopping online, cea mai frecventă plată și cea care s-a încurajat în ultimii ani este plata cu cardul. Și automat vorbim de tranzacții sigure, dar care nu întotdeauna sunt atât de sigure. Pentru că atunci când vorbim de bani, vorbim și de fraude și vorbim despre un fenomen care este tot mai frecvent, care se numește phishing, prin care niște hackeri vor să ajungă la informațiile noastre confidențiale și atunci ne întind tot felul de capcane. Ne trimit e-mail-uri prin care se dau drept banca noastră și ne cer informații confidențiale. Ne trimit SMS-uri pe telefon prin care suntem anunțați că am câștigat nu știu ce mare premiu, suntem îndrumați către un link și acolo mai departe devenim victime sigure dacă urmărim pașii pe care ei ni sugerează. Ce putem face? În primul rând, cea mai frecventă formă de phishing este aceea a site-urilor clonă. Fie că vorbim de magazine online, fie că vorbim de bănci, primești pe e-mail un link, tu mergi acolo, dai click și te duci pe o pagină care seamănă foarte mult cu pagina pe care tu ești obișnuit să intri atunci când, nu știu, te loghezi de pe internet banking. Da. Și îți cer informațiile tale, de multe ori își cer chiar și codul PIN de la cardul bancar, pe care niciodată nu trebuie să-l dăm în nicio circunstanță, pentru că nicio bancă nu cere clienților codul PIN, nu cere codul PIN, mai ales să-l pui într-o căsuță, într-un formular online pe internet. Mai mult de atât, și site-urile clone sunt și ale magazinelor online. Dacă tot vorbeai, Dana, despre magazinele online, se întâmplă ca aceste site-uri să fie duplicat și știm că atunci când faci o achiziție, ți se cere nume, prenume, numărul de card, adresa, am aici un card bancar și cel mai important aspect de pe un card bancar, pe lângă nume, data de expirare și ce mai conține un card, este codul de securitate, ultimele 3 cifre de pe spatele cardului. Acelea trebuie puse cu foarte mare atenție în căsuța destinată, în câmpul acela online atunci când facem o achiziție. Pentru că, practic, acel cod de securitate este ultimul pas în finalizarea tranzacției. Mai mult de atât, dacă toate datele complete sunt memorate undeva, adresă, nume, prenume și așa mai departe, foarte ușor altcineva le poate folosi în numele tău pentru a-ți lua banii de pe card și a face ce vrea cu ei. Așadar, trebuie să ne îndreptăm atenția numai către site-uri. Trebuie să ne îndreptăm atenția către site-uri care par autentice. Dacă dacă primim astfel de mesaje, trebuie să contactăm imediat banca parteneră sau banca în numele căreia primim informațiile, pentru că băncile românești sunt tot mai des vizate și românii chiar sunt păcăliți deseori de astfel de manevre, pentru că știm că abia în ultimii ani românii au devenit, așa să zic, într-o relație mai apropiată cu banca. Dar în rest, pentru ei, banca este o instituție în care au încredere și atunci, primind un link și mergând simplu pe o pagină care seamănă foarte mult cu a băncii, aici este problema, pentru că se clonează 99% perfect. Nu-ți dai seama, dacă nu ești foarte atent, care este diferența dintre site-ul adevărat al băncii și un site clonă. Mai mult de atât, foarte frecvente sunt și produsele contrafăcute care se găsesc pe site-urile, dacă vorbim aici de modă în general, și
Bine, un brand devine cu adevărat cunoscut și important atunci când e falsificat, din punctul meu de vedere. Și atunci sunt produse care au calitate îndoielnică, au proveniență îndoielnică și, în general, e bine să fim foarte atenți ce cumpărăm. Câteodată, poate și un preț foarte mic nu înseamnă neapărat o oportunitate foarte bună. Știm că mai sunt câteva zile și vine Black Friday și deja toată lumea s-a molipsit de la americani și fac noaptea reducerilor. La noi încă n-am văzut cost la magazin așa cum se întâmplă în state, pentru că la noi se întâmplă mai mult online. Dar nu întotdeauna chiar și aceste reduceri care par capturi așa pentru cei pasionați de cumpărături sunt într-adevăr o afacere câștigată. Da, mulțumesc Bogdan. Bine, eu am câteva răspunsuri legate la ce a spus el. Deci, așa cum am zis și eu, așa am început cu asta, trebuie să fiți foarte atenți la site-ul pe care intrați, pe care vă abonați, ce date personale vă dați, asta este clar. Dar să știți că marea majoritate a oamenilor cumpără deci, hainele le plătesc la ramburs, deci în momentul în care îi vine pachetul acasă, el îl deschide, îl verifică, vede ce este înăuntru, plus că omul are dreptul să returneze marfa în 30 de zile. Cele 10 zile sau așa, sau 30. Deci iată și asta este un avantaj. Iar 3, în ceea ce mă privește pe mine, eu de exemplu, apropo de falsuri, într-adevăr, și eu am luat odată de pe un site, culmea, un club mare de fashion. Chiar am luat ceva, o geantă care se credea a fi Moschino, dar de fapt când a ajuns acasă mirosea sintetic și am zis ok, asta e, am dat vreo 3 milioane pe ea, nu mai contează, deși ea costă mult mai mult. Dar în ceea ce privește campania mea care intră mâine pe Stilago, o colecție de haine și accesorii, toate produsele sunt autentice pentru că sunt produse de fabrici românești. Și eu controlez totul de la A la Z și de asemenea am fost înainte, cum îți spuneam, pe alt site mare și am primit unele mesaje în ultimul timp de la clienți care îmi spuneau: Dana, nu mi-au venit hainele, nu mi s-au livrat sau mi-a venit altceva în locul banilor pe care îi dădusem. Aceste semnale pentru mine au fost foarte importante pentru că mi-am dat seama că acest site pierde controlul, a devenit foarte mare și nu mai poate să gestioneze treaba. Și tocmai de aceea eu m-am mutat de pe unul pe acesta, pe Stilago, pentru că asta e și tu ca și client îți dorești să ai servicii de calitate și să fii protejat până la urmă. Și într-adevăr, lumea asta virtuală te poate atrage, normal, este foarte, devii dependent, dar trebuie să fii extrem de atent unde îți arunci banii și cu cine te împrietenești. Dana, cum să ne alegem mărimile? Nu putem proba bluzița, costumul, domnișoarele, doamnele, rochia, pantofii, cizmulițele. Cum ne alegem? Există, de exemplu, site-ul ăsta pe care îmi prezint eu colecțiile, de obicei îți trimite un tabel și în acel tabel tu, ca și furnizor, trebuie să-i scrii absolut tot, de la codul produsului, culoare, mărime, design, din ce este făcut, din ce material, adică compoziția, după care urmează măsurile. În momentul în care tu trimiți la ședința foto să se facă poze cu produsele tale, cu prototipurile, întotdeauna scrie acolo că manechinul poartă produsul măsura S sau respectiv măsura 36, că poartă pantoful numărul 38. De asemenea, dai dimensiunile manechinului, spui înălțime, 1,78 m, bust, talie, șold, tot. Deci, inclusiv le oferi indicații vis-a-vis de proporții, adică sau genți, dimensiunea genții, cât de lungă, cât de lată. Deci toate aceste informații tehnice trebuie să le dai. Trebuie să le dai. Ești obligat să oferi toate aceste relații și, de asemenea, să nu uităm că pozele sunt făcute la rezoluție foarte mare și site-ul respectiv știe efectul ăla de lupă, când omul intră pe un anumit produs, îi place și intri cu lupa și vezi inclusiv textura, accesoriile, tot. Așadar, putem, prin această lupă care se iei pe mai multe site-uri, să vedem autenticitatea acestor produse. Sigur că da, normal. În mod normal trebuie să pozezi produsul inclusiv pe interior. De exemplu, gențile sunt pozate inclusiv pe interior sau pantofii, ca să vezi dacă interiorul este, nu știu, cu piele sau sintetic sau cu blană sintetică sau depinde. Deci toate aceste lucruri sunt foarte, foarte importante și astea se fac tocmai pentru a proteja clientul și pentru a-i spori încrederea în produsele respective.
mele. Tocmai de aceea eu de fiecare dată când apar colecțiile mele, că ele apar cam din 2 în 2 luni, sunt pe termen limitat. De exemplu, asta care începe mâine pe 20, rămâne numai până pe 26, activă pe site. Deci oamenii au un timp limitat pentru a comanda. Plus că hainele sunt pe, cum să zic eu, pe un număr limitat de produse. Adică la un moment dat, dacă nu știu, eu am un produs și am un stoc sau pot eu să-l produc în 20 de exemplare, da? Dacă se dau 20 de clicuri, nu se vor mai face... Intră pe poză stoc epuizat. Deci din momentul ăla, la revedere. Produsul acela nu mai poate fi Bine, și având accesat. în vedere că promoția durează de pe 20 pe 26, nimeni nu poate face o copie care ulterior să fie găsită pe alte site-uri. Și atunci sunt într-adevăr niște pași pe care site-ul îl face, respectivul site și programul și softul și absolut tot, sunt făcute în așa fel încât să protejeze atât furnizorul cât și clientul. Acum, ce să spun, revin la ceea ce am zis mai înainte. Este foarte important să vă alegeți cu grijă pe ce site intrați și pe unde vă faceți abonamentul și cum plătiți și ce primiți în schimb și pentru că lumea e plină de oameni răi. Și toate sezizările trebuiesc recepționate și... Da, mulțumim, Dana Săvuică, pentru aceste informații. Mult succes în acest proiect al tău.